Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit să pregătim un tort foarte delicios, incredibil de aromat, cu un gust bogat de ciocolată, banane și alune. Haideți să începem! Mai întâi de toate vom pregăti crema, pentru că ea va necesita un timp îndelungat la frigider. Într-o cratiță adăugăm prima parte de frișcă indicată în rețetă și zahărul și vom înfierbânta totul foarte bine. La primele semne de fierbere luăm frișca de pe foc și o turnăm direct peste ciocolata neagră. Vă recomand să alegeți o ciocolată de calitate cu un procent înalt de cacao. Amestecăm totul până toată ciocolata se topește complet și compoziția s-a răcit puțin, după care turnăm a doua cantitate de frișcă, care este rece, și o incorporăm bine cu cutelul. Când am incorporat frișca, la etapa finală adăugăm crema de brânză mascarpone și o incorporăm bine cu cutelul până obținem o compoziție omogenă. Veți observa că crema se va îngroșa puțin. Acoperim crema cu o folie alimentară atingând suprafața și o vom da la frigider pentru 6 ore. Iar acum vom pregăti blaturile de cacao. Într-un bol amestecăm mai întâi toate ingredientele uscate: făina, praful de cacao, praful de copt și sarea. În bolul unui mixer adăugăm ouăle la temperatura camerei, zahărul și pasta sau extractul de vanilie. Este foarte important ca ouăle să nu fie reci, diferența între rezultatul final este una enormă. Ouăle de temperatura camerei se bat mult mai bine și blatul își păstrează volumul excelent. Un alt aspect important este să nu batem ouăle din start la cea mai înaltă viteză. Întotdeauna începem cu o viteză mică și treptat o ridicăm la maxim. În așa fel, ouăle încorporează mai mult aer și efectiv blaturile vor crește mai bine și mai uniform în timpul coacerei. Batem ouăle la cea mai înaltă viteză a mixerului timp de aproximativ 10 minute până obținem o compoziție foarte deschisă în culoare. Cernem ingredientele uscate și le incorporăm în compoziția de ou în două etape, folosind o spatulă. Distribuim blatul în două forme rotunde cu diametrul de 20 de cm, tapetate cu hârtie de copt și unse pe margini cu puțin unt. Facem blaturile la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de 35-40 de minute sau până când trec testul scobitorii. Blaturile sunt gata, le eliberăm din forme și le lăsăm să se răcească complet timp de câteva ore pe un grătar. Iar acum să trecem la umplutura de banane. Pentru umplutură vom avea nevoie de 300 de grame de pastă de alune praline. Această pastă se pregătește foarte simplu în condiții de acasă. Rețeta există deja la canal, așa că linkul îl voi plasa în descriere. O alternativă pentru această pastă în rețeta dată ar fi un sos de caramel, rețeta cărui la fel o puteți găsi la canal, însă pralinea ne va oferi o aromă senzațională de alune și în plus este mai ușurică decât un caramel pentru că nu conține frișcă. După părerea mea, caramelul totuși va îngreuna puțin tortul, însă cu siguranță este o combinație la fel de reușită pentru banane. Vom tăia bananele felii. Într-o cratiță încăpătoare vom adăuga pasta praline și o vom înfierbânta puțin, după care vom adăuga bananele și le vom găti pentru nu mai mult de 2-3 minute la foc mediu scăzut. Bananele trebuie doar să se înmoaie puțin, însă să-și mențină forma. Din acest motiv nu vă recomand să folosiți banane care sunt prea coapte.
Transferăm compoziția într-un bol și o lăsăm să se răcească. După 6 ore, crema noastră s-a răcit și s-a întărit puțin, iar acum o vom bate cu mixerul până se îngroașă și devine stabilă. Atenție însă să nu o bateți prea mult, altfel se poate separa. Transferăm crema obținută într-un poș de patiserie. Blaturile între timp la fel s-au răcit, am tăiat ambele blaturi în jumătate, iar acum putem asambla tortul. Eu am ales să asamblez tortul folosind un inel. Inelul l-am plasat pe o platformă de servire, iar pe marginile din interior am pus o folie de acetat. Folia o puteți înlocui și cu hârtie de copt sau puteți să o omiteți în totalitate. În cazul dat, nu este atât de critic să o folosim. Introducem primul blat în interiorul inelului și aplicăm aproximativ o treime din cremă. La dorință puteți însiropa blaturile. Eu nu consider acest lucru necesar în cazul dat pentru că nu vreau să îngreunez tortul cu sirop și atât crema cât și umplutura de banane vor oferi suficientă umiditate. Distribuim bine crema și deasupra acestui strat vom aplica încă o margine din cremă. Această margine va ține în interior umplutura. Adăugăm o treime din umplutură și o distribuim uniform. Plasăm deasupra următorul blat și repetăm exact la fel până ajungem la ultimul blat. Acoperim tortul cu o folie de plastic și îl dăm la frigider pentru minim 6-7 ore sau peste noapte. A doua zi deja aveți mai multe opțiuni. Puteți acoperi tortul cu orice altă cremă vă place mai mult, puteți să măriți cantitatea de cremă folosită în interiorul tortului și să-l acoperiți în întregime doar cu ea. Este o cremă foarte bună, însă puteți să-l păstrați și naked și să-l decorați doar cu fructe, nuci sau diverse ornamente. Decizia vă aparține. Eu am hotărât să-l acoper cu un ganaș de ciocolată neagră. Pentru ganaș topim ciocolata și frișca împreună pe o baie de aburi, după care adăugăm untul la temperatura camerei și amestecăm activ până se topește complet. Acoperim ganașul cu o folie de plastic și îl dăm la frigider pentru o oră. După o oră el s-a întărit, însă este încă suficient de moale pentru a putea fi aplicat pe tort. Înainte de a-l aplica, îl amestecăm bine. Dacă totuși vedeți că s-a întărit prea mult, îl puteți încălzi timp de câteva secunde la cuptorul cu microunde și să-l amestecați. Acoperim tortul cu ganașul de ciocolată. Atenție, dacă nu doriți să nivelați tortul, atunci un strat de ganaș este suficient. Însă dacă la fel ca și mine doriți să-l nivelați, atunci dublați cantitatea de ganaș și dați tortul la frigider pentru o oră înainte de a aplica al doilea strat. Trebuie să lucrăm rapid pentru că ganașul se usucă repede pe tort, însă acest lucru nu este strașnic. Dacă se întâmplă, tot ce trebuie să faceți este să încălziți puțin racleta. Tortul se nivelează foarte ușor cu acest ganaș, este foarte stabil. La final, eu l-am decorat cu ciocolată și alune.
Tortul final a ieșit incredibil de delicios, este totuși foarte bogat, platurile se topesc în gură, crema este bine balansată, iar aroma de alune cu note de caramel este foarte pronunțată și se combină excelent cu cea de banane și ciocolată. Linkul către rețeta integrală, scrisă împreună cu alte detalii și dimensiunile tortului, îl veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!